Bună ziua, sunt Marian Mocanu, iar astăzi vreau să vă arăt un camper cu totul special. Este vorba de acest Sunlight V60, care are doar 6 metri, de fapt 5 metri 98 de centimetri și este foarte versatil. După cum știți, am fost la Caravan Salon la Düsseldorf, am luat această autorulotă în drive test de la Autorulote Oradea și am stat o săptămână în acest camper. Acum vreau să vă spun câteva impresii, mai ales că după o săptămână mi-am cam dat seama despre ea. Camperul Sunlight V60 Adventure Edition este realizat pe șasiul de Citroen 2.2 cu 140 de cai putere. Cum am spus, este foarte mic, foarte versatil. După cum vedeți, are doar 6 metri lungime. Te poți deplasa foarte rapid, mergi foarte ușor. Cruise controlul este absolut genial. Eu am parcurs 3000 de kilometri de la Oradea până la Düsseldorf, dus întors. Am ajuns foarte rapid, este foarte util, repet, mie mi-a plăcut foarte mult. Acest camper este foarte bun pentru a merge, de exemplu, pentru nomazii digitali, pentru acei care vor să meargă foarte rapid într-un oraș și așa mai departe. Iarăși este foarte bun pentru a face city break-uri. Te duci, poți parca pe un loc normal de auto și poți să te duci să vizitezi orașul, să servești masa și ai cazarea asigurată într-o parcare pur și simplu normală. Nu-ți trebuie parcări mari ca la autorolotele integrate, de exemplu, de 7,40 m sau mai mare. El practic este aproape ca un campervan, doar că producătorul a schimbat partea asta din spate, l-a făcut mai înalt, mai spațios. Haideți să ne uităm un pic la interior, să vă arăt cum arată. Există treaptă de acces electrică, iar aici este livingul. Livingul care este foarte generos pentru una, maxim două persoane. Sigur că se poate merge și cu copii, dar e mai complicat. Este indicat în general pentru un cuplu, pentru o familie, doar doi adulți. Postul de conducere foarte comod. Aici este suportul acesta pentru telefon, să poți să spui telefonul. Deasupra sunt două spații de depozitare stânga-dreapta, aici și aici. El este foarte înalt, adică peste mine am undeva la 20 de centimetri, deci eu am 1,75. Deci o persoană mai înaltă poate să stea foarte, foarte lejer. Trapa care îți oferă luminozitate cu rulou de intimitate, cu plasa anti-țânțari, clasic, nimic deosebit. Aici acest camper este dotat și cu un televizor. Aici sunt două spații de depozitare. Masa se poate ridica, se poate elimina, se poate duce în cală, în spate. Și astfel îți rămâne bancheta cu spațiu în față. Aici sunt două prize USB, lumină cu LED, întrerupător pentru lumină. Jos acolo este o priză pentru laptop. Încă un scaun aici, o banchetă la intrare. Aici are o zonă unde poți să-ți pui repede pantofii, încălțămintea când intri în camper. Mai departe este zona de bucătărie pe mâna stângă, cum ai urcat în camper. Ăsta este butonul pentru trapă, lumina afară, lumină la interior. Zona de chicinetă cu blatul de lucru și
Eram să uit, uite, chiar bine că am văzut ibricul, eram să-l uit. De la ultima dimineață când am făcut cafeaua, aragazul cu 3 ochiuri, chiuveta, clasic, iar în spate avem patul. Patul nu este cel mai mare pat posibil de la autorulote, ce am văzut până acum, dar e un pat destul de bun pentru 2 persoane. Asta este scara pentru acces în pat, se montează acolo și ai acces în patul din spatele camperului. Patul este, cum am spus, foarte confortabil. Sus acolo sunt 2 spații de depozitare, iarăși o policioară pe care poți pune telefonul seara sau cartea dacă cine citește. Sunt lumini pentru noapte, are un aer condiționat. La fel, pentru intimitate există o plasă care se trage așa și practic creează o zonă de intimitate, să nu fii văzut din afară. În cazul în care vrei să te odihnești, de exemplu, peste zi, într-o parcare scurt, 2 ore sau jumătate de oră și nu vrei să mai tragi jaluzelele în față. Aici este un geam, la fel cu plasă, cu rulou de intimitate și cu plasă antițânțari, clasic. Aici sub pat este un spațiu de depozitare destul de mărișor, unde poți băga destul de mult bagaj, cu spații mai mici, mai mari. Sub aragaz avem sertarul cu tacâmuri și o altă zonă pentru veselă, coșul de gunoi. Frigiderul clasic, nimic deosebit. Aici sunt pe ușă 2 cuiere pentru a-ți pune haina repede. Deasupra aici este un alt spațiu de depozitare. Și ce iarăși este important, după părerea mea, sunt perdelele Remis. Dacă vedeți, se trag aici și dintr-o parte și din alta și practic peste tot și îți creezi zona de intimitate. Are și acolo perdea, peste tot are perdele Remis. Foarte multe campere au practic aici cumva o perdea și practic se trage acea perdea. Mie mi se pare mai elegant să tragi jaluzelele, e mult mai ok din punctul meu de vedere. Imediat aici, vis-a-vis de bucătărie, este și o oglindă unde te poți aranja un pic înainte de a ieși din camper, cu 2 suporți pentru haine. Iar zona de baie mie mi se pare foarte interesantă. De ce? Pentru că la un asemenea van de 6 metri este o baie foarte mare. Și haideți să vă explic de ce. Avem aici toaleta cu un sertar pentru diferite accesorii utile la baie. Ok. Chiuveta cu o oglindă foarte mare. Aici este sus suport pentru prosop, pentru uscat prosop. Dar dușul se transformă, se apasă pe acea clapetă și practic când ai întors acest perete, dintr-o dată descoperim un duș foarte mare, foarte generos. Eu personal m-am simțit foarte bine în acest duș, în sensul că am avut loc asta se închide și se închide aici ca să nu ude peretele. Eu am avut foarte mult loc în acest duș pentru că am mai testat campervan și atunci
Zona la campervan, zona de baie, este foarte înghesuită pentru mine. Repet, ăsta este doar o opinie, e opinia mea. Mie mi-a plăcut foarte mult acest camper. Este stilul campervan, dar mult mai spațios, mult mai mare, adică te poți mișca mult mai lejer în acest camper decât într-un campervan clasic care știm cu toții că este mult mai înghesuit decât acest camper. Cam asta a fost prezentarea acestui camper care, repet, mie mi-a plăcut foarte mult. Este un camper foarte util pentru cei care doresc o deplasare rapidă, care vor să meargă într-un city break, care vor să meargă într-un weekend, nu știu, să se relaxeze. Deplasarea e foarte rapidă, poți să mergi foarte repede cu el față de o autorotă integrată, de exemplu, sau cu alcov. Are un consum decent, e foarte util. Acest camper îl puteți găsi la închiriat la Autorote Oradea, puteți apela cu mare încredere la ei, sunt niște băieți super. Haideți să mergem un pic să vă arăt zona garajului. Garajul este sub patul din spate pe care vi l-am arătat mai devreme. Acesta este garajul. Poți pune una, două biciclete aici. Camperul este dotat cu roată de rezervă, două scaune, masă. Aici este cablu pentru alimentare, furtun pentru apă și tot acolo vedeți și calele sunt și calele pentru calarea camperului dacă cumva nimerești pe o zonă de asta un pic mai denivelată. Aici este bara pentru parasolar, evident parasolarul este montat. Lumină. Este ultra suficient acest garaj, iar în spate camperul este dotat cu rack pentru biciclete, așa că vă puteți lua bicicletele cu voi și puteți călători în oraș lejer, lăsând camperul undeva într-un camping la marginea orașului.